Începând cu 1993, mai mult de 1500 de americani au activat în calitate de voluntari în Moldova. Voluntarii care vin în Moldova trăiesc în casele moldovenilor și mulți dintre ei reușesc să stabilească relații de prietenie de lungă durată. Am avut ocazie ca să luăm voluntare la noi în familie în anul 2017 și am primit-o ca pe o parte a familiei noastre. Both of us trying to understand this new situation that we found ourselves in, of living in this place, both with strangers, and of having to be open-minded, patient, and giving each other the benefit of the doubt. Rolul esențial în integrarea și adaptarea culturală de succes a voluntarilor în Moldova îl are familia gazdă. De asemenea, familiile gazdă află de la voluntari multe despre poporul american. Când am venit, noi am întâlnit-o ca la moldoveni, cu colac, cu pâine, cu sare, cu prosop. Eu îi spuneam soțului, noi reprezentăm nu familia noastră și nu satul nostru, noi reprezentăm țara, Moldova. Am făcut cunoștință cu unele tradiții de la adânci și asta a fost un prilej de a cunoaște oameni de altă naționalitate, de altă limbă, din altă țară. Pentru a deveni familie gazdă pentru un voluntar, este nevoie de dorință și de deschidere pentru o asemenea experiență interculturală. What I really valued from this experience is having the chance to develop such deep relationships. For the majority of the time that we spent together, it was very smooth and very fluid. Eu chiar de când am venit, adică am fost deschisă să mă împrietenesc cu dânsa, să am relații bune. Niciodată noi n-am avut nimic ca să zic așa negativ sau să mă supere. Nu, niciodată. Implicarea familiei în acest program este remunerată, iar detaliile plăților oferite pentru cheltuielile suportate de familie vor fi stipulate în contractul semnat între familie și voluntar. Pentru a găzdui un voluntar, familia trebuie să dispună de o cameră separată, care nu este trecătoare și poate fi încuiată atât pe dinăuntru, cât și pe din afară. Este esențial ca familia să aibă o sursă de apă curgătoare, o bucătărie echipată cu strictul necesar, iar prizele, întrerupătoarele și echipamentele electrice să fie integre și să poată fi folosite în siguranță. În cazul în care familia utilizează o sobă pentru încălzire, aceasta trebuie să fie funcțională. I think that my host family took all safety, security, and privacy concerns very seriously. So when it comes to privacy in the home, they always made sure that I was comfortable and that I felt comfortable. They respected when the door was closed, they knocked. The same goes, for the bathroom. O componentă importantă a programului de integrare este studierea limbii, culturii și tradițiilor moldovenești. De aceea, familia va susține efortul voluntarului de a studia limba prin corectarea greșelilor, prin comunicarea în limba studiată de voluntar, fie în română sau în rusă. Ea, dacă nu știa, la telefon și mi-a arătat să citesc sau el îmi spunea în română. Și dacă vreau ceva să-i povestesc sau să-i spun și nu știam, îi spuneam cuvântul și ea nu îl înțelegea, apoi, dar eu știam, de exemplu, poate ști cuvântul sinonim la cuvântul care el spuneam eu și apoi, ia că asta așa se cheamă, asta așa se cheamă. Prin gesturi ne mai comunicam. Dar vreau să zic că repede, ea foarte repede a învățat limba. So oftentimes in English, somebody tells you something, you're like, oh, I know. And it doesn't mean that you know everything, it just means that you understand. But I would often use that with my host dad, and after a while I think he got flustered, and he said, you know everything, you know this and you know that, and I'm like, oh no, I mean like I understand. Înainte de a veni voluntarul în familie, membrii familiei participă la conferința organizată de Corpul Păcii. Aici familiile fac cunoștință cu cerințele, regulile pentru buna conviețuire cu voluntarul. Este ceva normal ca anumite neclarități și mici neînțelegeri să intervină pe parcursul aflării voluntarului în familie. De aceea, familia este încurajată să discute direct cu voluntarul neînțelegerile sau neclaritățile, folosind tehnicile oferite de Corpul Păcii în cadrul conferinței. Corpul Păcii oferă o instruire similară și pentru voluntari. Whenever there was any kind of small conflict or discomfort, we were able to talk through it. Eu cred, în primul rând, trebuie să fie deschiși și cât mai mult să comunice. Prin comunicare am hotărât multe lucruri care nu le cunoștea ea, care eu poate nu le cunoșteam. Eu cred că este foarte important pentru o familie gazdă să aibă răbdare și să fie deschis.
se accepte când voluntarul se spună nu pot, sunt ocupată, sunt obosită, nu vreau, nu am interes. O parte dintre normele de comportament din Statele Unite diferă de cele din Republica Moldova. Familia gazdă are un rol primordial să învețe pe voluntari să se adapteze la normele culturii locale de comportament și la condițiile de trai. Este important să arate voluntarilor cum să folosească obiectele de uz casnic din casă sau din afara casei într-un mod nepericulos, așa cum ar fi aragazul, fierul de călcat, fântâna, etc. În genere, la dânsii e diferit. Am înțeles că multe lucruri la noi sunt într-un fel și la dânsii sunt în alt fel. Because they are so pleasant and so easy to get along with, I think that it says much more about them than it probably does of me, because as I said, I am more introverted and more quiet, and I like my alone time. And so for the majority of the time that we spent together, it was very smooth and very fluid. Voluntarii americani venind în Moldova au nevoie de adaptare la o climă, cultură, dar și la o mâncare diferită. Mâncarea din Statele Unite, dar și modul de pregătire este în mare parte diferită de cea din Moldova. Iată de ce este importantă comunicarea eficientă între voluntari și familie. Ei sunt membri ai familiei, prin urmare ar trebui să mănânce ceea ce mănâncă în mare parte moldovenii, dacă restricțiile alimentare le permit. Unii voluntari nu consumă alcool, dar s-ar putea simți obligați să consume din politețe. Dacă observați că voluntarul nu dorește sau ezită, vă rugăm mult să nu insistați. I've always been, I wouldn't say a picky eater, but a particular eater. And I've never really enjoyed people commenting on what I eat, but then I walked into a house and really into a country and a culture where people want to feed you, and they want you to sit at the table and eat a lot, and that was challenging. And I remember, at one point in time in my service switching from, eating meat to maybe eating more vegetarian, and then having to bring that up to my host family in a way that wasn't going to offend them. And at that point, I think my mom had said, okay, you can cook for yourself. And I was happy for that because I was also an adult and I wanted to be able to do things for myself. Ce vreau să spun? Deodată mâncam împreună. Și eu mă stăruiam să-i fac bucatele care am observat că îi plac. Dacă eram acasă, de 3 ori, dimineața, de la amiază și seara, și puteam să mai stăm seara la o înghețat sau ce pregăteam, aceea mâncam, nu prea. I think I like Moldovan food a little bit too much. It was one of the first things that gave me a lot of comfort when I first came into Moldova. Corpul Păcii are reguli stricte referitor la medicamentele oferite voluntarilor. Familia nu trebuie să îi ofere pastile sau tratament naturist, iar dacă voluntarul are nevoie de asistență medicală urgentă, contactați medicul Corpului Păcii pentru instrucțiuni. Ne-au spus, dacă chiar se îmbolnăvește, are febră, nu trebuie să-i dăm noi medicamente, sunăm la Corpul Păcii și asta e foarte corect, eu socot. Dacă se duce la undeva, știți că locurile sunt cam periculoase, tot preîntâmpinați. Fiind obișnuiți cu un alt mod de viață, diferit de cel din Moldova, multe lucruri le par noi, neobișnuite sau chiar dificile. Dacă pe parcursul lunilor de instruire ei vor avea instruiri de cultură în cadrul cărora vor fi informați despre mai multe aspecte ce țin de cultura noastră, rolul familiilor gazdă în acest proces de familiarizare și integrare este unul major. I had never had the experience of just sitting in the garden peacefully when my host mom grabs a chicken and a knife because she's going to be preparing some zama or coming home ahead of one of the holidays to see kind of just this prepared lamb on the table ready to cook. These are all very shocking experiences for me that have very much to do with the land and the relationship that I think Moldovans and at least my host family has with the land and their lifestyle. Those were very new experiences for me that brought me a lot of amusement and humor, and I'm really happy I've had them. Eu vreau să fac practici de la Moldova. E așa totdeauna spunea că eu vreau practici de la Moldova. Că vedem. Și am mers și am strâns porumbul. Și când am terminat îi zic, da, e greu așa, e greu. O spus că e greu. Comunicarea interculturală este un proces foarte interesant pentru ambele părți. Suntem siguri că, respectând sugestiile, familiile gazdă vor reuși să stabilească cu voluntarii relații frumoase care vor dura în timp. Familia va avea un prieten în Statele Unite, iar voluntarul o familie în Moldova. Zic, noi aveam impresia că, americanii sunt ceva... Dar ea a fost ca o membră a familiei noastre. Noi din start am primit-o așa. Pentru dânsa era o experiență și pentru noi tot. Am învățat că oamenii simpli
au omeniei, de ce naționalitate n-ar fi? Eu așa și spuneam, socoate că asta e casa ta în Moldova. Eu cred că în fiecare voluntar care vin vrea să locuiască cu o familie gazdă și vrea pentru această experiență să fie foarte bună și pozitivă. Pentru a avea succes, eu cred că familia gazdă întotdeauna trebuie să invite la biserică, la grădină, la petrecere, la cumătria. Atunci când deschidem inima, nu doar ușa casei, se întâmplă magie. Dacă nu sunteți siguri să vă aventurați sau nu într-o astfel de experiență, noi vă îndemnăm să o faceți. Veți avea parte de experiențe noi și veți contribui la dezvoltarea comunității dumneavoastră. Vă urăm mult succes, multe bucurii și multă satisfacție în urma colaborării cu Voluntarul și Corpul Păcii.